ladies and gentlemen. Thank you for coming. The European Network Election Monitoring Organization's election observation mission to Moldova for the presidential elections of 30 October is sharing today with you the statement of preliminary findings and conclusions for the pre-electoral process and for the election day. Numele meu este Dritin Taua și din numele rețelei de observare, rețelei organizațiilor europene de observare a alegerilor, aș vrea să vă prezint astăzi raportul preliminar referitor la perioada preelectorală și alegerile din 30 octombrie 2016. On my left is Mr. Peter Novotny, head of the mission. He is going to present part of the preliminary conclusions of the mission. Din partea mea stângă se află domnul Peter Novotny și va prezenta o parte a acestui raport. And our colleague Mihai Tănase, who is going to translate us for us today. Și Mihai Tănase în calitate de interpret. So, Peter, please. Thank you. NMO Election Observation Mission was launched in Moldova on October 9 with the arrival of 6 members of the core team. Misiunea de observare a alegerilor NMO a fost lansată la 9 octombrie și și-a început activitatea prin venirea a 6 observatori din echipa de bază a NMO. And for the observation of the first round of presidential elections, we were accompanied by 10 teams of short-term observers. Și pentru observarea primei runde a alegerilor din 30 octombrie 2016 am fost însoțiți de 10 echipe de observatori pe termen scurt. And we would like to present you the preliminary conclusions based on observation and analysis of this team of NMO observers. Și am vrea să vă prezentăm concluziile preliminare și constatările bazate pe monitorizările efectuate de echipele noastre. On October 30, the citizens of Moldova voted to elect the President of the Republic for the first time since 1996, following a Constitutional Court ruling that the amendments introducing the elections of the President in the Parliament in 2000 were unconstitutional. La data de 30 octombrie, cetățenii Republicii Moldova au votat pentru alegerea președintelui țării pentru prima dată din 1996. Alegerile au avut loc într-un context politic caracterizat la general prin lipsa de încredere față de instituțiile politice. These elections took place in an overall political context characterized by lack of trust in the institutions and political establishment. However, Moldovan citizens headed for the polls on Sunday to elect among 9 candidates, making a turnout of over 49% and showing their willingness to participate in the political process of their country. Cu toate acestea, cetățenii Republicii Moldova s-au prezentat duminică la urnele de vot pentru a alege între 9 candidați, marcând astfel o prezență de peste 49% și arătând în asemenea mod dorința de a participa în viața politică a țării. The legal framework generally provides a sound legal basis for the conduct of democratic presidential elections in Moldova. The amendments to the electoral code regulating the presidential elections were adopted just over 3 months prior to elections. Cadrul legal prevede în general o bază juridică solidă pentru desfășurarea alegerilor prezidențiale în mod democratic. Totuși, modificările aduse codului electoral care reglementează alegerile prezidențiale au fost adoptate doar cu peste 3 luni înainte de aceste alegeri. Moreover, in order to comply with the election calendar, the CEC adopted supplementary rules close to the deadlines, which sometimes created unnecessary uncertainty and confusion. Mai mult ca atât, pentru a se conforma calendarului electoral, Comisia Electorală Centrală a adoptat norme suplimentare în apropierea scrutinului electoral, ceea ce a creat incertitudine și confuzie inutilă. The election process was administered in transparent and open manner. The majority of members of district electoral councils and precinct electoral bureaus were professionally trained prior to the elections by the Central Election Commission-based training center. Procesul electoral a fost administrat într-un mod transparent și deschis. Majoritatea membrilor comisiilor electorale de circumscripție și ale birourilor electorale, ale secțiilor de votare, au fost instruiți profesional înainte de alegeri, prin intermediul Centrului de Formare al Comisiei Electorale Centrale. At the same time, in some of the commissions, NMO observers noted that members had difficulties
to understanding the legislation, which sometimes led to misinterpretation of the electoral code provisions. În același timp, în unele dintre comisiile electorale, observatorii NEM au atras atenția asupra faptului că unii dintre membrii au întâmpinat dificultăți la înțelegerea legislației electorale, ceea ce în anumite cazuri a condus la interpretarea greșită a prevederilor codului electoral. The Central Election Commission made noticeable efforts in implementation of wide voter education campaign by running advertising materials on TV and radio in both state language and other languages. And on election day, the Central Election Commission was open for observation and provided timely information about the turnout. Comisia Electorală Centrală a depus eforturi clare privind implementarea unei campanii de educare a alegătorilor prin difuzarea materialelor publicitare la televizor și radio, atât în limba de stat cât și în alte limbi. The voters were presented with a wide choice of candidates. However, the legal framework for elections requires to be revised, taking into account international standards, in order to provide equal playing field for all candidates, especially for inclusions of independent ones. Alegătorii au avut de ales într-o opțiune largă de candidați, cu toate acestea ținând cont de standardele internaționale. Cadrul legal pentru desfășurarea alegerilor necesită a fi revizuit, în scop de a oferi o participare echitabilă pentru toți candidații în cursa electorală și în special pentru includerea candidaților independenți. Currently, the legislation leaves space for preferential conditions for candidates nominated by political parties with regard to campaign finance, as well as with regard to conflicting deadlines for candidate registration and start of the campaign, which led to a situation in which some candidates started campaigning ahead of the other candidates. La momentul de față, legislația electorală lasă loc unor condiții preferențiale candidaților nominalizați de partidele politice. În ceea ce privește finanțarea campaniei, precum și în ceea ce privește termenele contradictorii de înregistrare a candidaților și începerea campaniei propriu-zise. Acestea au dus la situații în care unii candidați și-au început campania electorală înaintea celorlalți. The electronic voter verification system served as a very efficient measure in preventing multiple voting, while it also enabled transmission of real-time information from the polling stations to the Central Election Commission and to the public. In some polling stations, NM observers noticed technical problems in its functioning, problems that were promptly resolved and did not affect the voting process. Sistemul electronic de verificare a alegătorilor s-a arătat a fi drept o măsură eficientă în prevenirea votului multiplu. În același timp, acesta a permis transmiterea informațiilor în timp real de la secțiile de votare către Comisia Electorală Centrală și către populație. În unele secții de votare, observatorii NEM au atras atenția asupra unor probleme tehnice în funcționarea sistemului. Problemele care au fost rezolvate prompt și care nu au afectat în mod semnificativ procesul de votare. I would like to give floor back to Dritan Taula. Thank you, Peter. So, substantial legal requirements for the campaign finance were introduced in 2015. However, the electoral code still lacks clarity or regulation on various aspects of the candidate campaign finance. În 2015 au fost introduse cerințe normative substanțiale față de finanțarea campaniei electorale. Cu toate acestea, codul electoral încă nu este clar în reglementările sale cu privire la diversele aspecte ale finanțării campaniei candidaților. The Central Election Commission has applied the sanctions for campaign violations inconsistently, and these decisions lack sufficient legal reasoning on imposing one or the other sanctions. In addition, the CC had no sufficient funds and human resources to verify the campaign finance properly. Comisia Electorală Centrală a aplicat sancțiunile pentru încălcările comise în campanie într-un mod inconsistent, iar deciziile sale nu prezentau suficiente raționamente juridice cu privire la impunerea unei sau alte sancțiuni. Suplimentar, Comisia Electorală Centrală nu a dispus de fonduri suficiente și resursele umane necesare pentru a verifica în mod corespunzător finanțarea campaniei de către candidați. The complaints and appeals were adjudicated in a timely manner and within the legal deadlines. The CC considered complaints in an open manner and following procedures. However, decisions on complaints were not taken by unanimous vote, thus highlighting the CC members' political sympathies. Plângerile și căile de atac au fost examinate în timp util și în cadrul termenelor legale. Comisia Electorală Centrală a examinat plângerile care au fost depuse într-un mod deschis și respectând procedurile prevăzute pentru acestea.
Cu toate acestea, deciziile luate nu au fost adoptate prin unanimitate de voturi, astfel fiind subliniate simpatiile politice ale membrilor cehi. Moldova media suffers from strong partisanship, polarization, and lack of autonomy from political and business interests, as well as high concentration of ownership, which threatens pluralism. Sursele media din Republica Moldova suferă de partizanat puternic, polarizare, cât și de lipsă de autonomie față de interesul politic și de afaceri, precum și din cauza concentrației ridicate de proprietatea surselor media în mâinile unui singur grup, fapt care amenință în mod continuu pluralismul de opinie. The conduct of audiovisual media is monitored and regulated, but print media and the internet are not. La fel, conduita mass media audiovizuală este monitorizată și reglementată în timp ce presa scrisă și cea de internet nu sunt. Some broadcasters were sanctioned for unbalanced coverage of the electoral campaign, but both monitoring modalities and sanctioning mechanisms are not effective and fail to ensure balanced and impartial coverage of the electoral campaign. În acest sens, unele televiziuni au fost sancționate pentru difuzarea dezechilibrată a informațiilor, însă ambele modalități, cea de monitorizare cât și cea de sancționare, nu sunt efective și nu reușesc să asigure o acoperire imparțială și echilibrată a campaniei electorale. The Central Election Commission of Moldova has accredited a large number of domestic and international observers for the presidential elections of 2016. Comisia Electorală Centrală a acreditat în acest sens un număr mare de observatori naționali și internaționali. While the Electoral Code provides for adequate rights and responsibilities of observers, the process of accreditation of international observers has been in certain cases delayed beyond deadlines, thus limiting them in the observation of the pre-election period. În acest sens, cu toate că codul electoral prevede drepturi și responsabilități adecvate observatorilor, procesul de acreditare a observatorilor internaționali a fost în anumite cazuri întârziat, dincolo de termenele limite. On election day, the Election Observation Mission of NMO deployed 10 teams of STOs covering opening of polling stations, process of casting the ballots, counting and tabulation of results, and also environment around polling stations. În ziua alegerilor, pentru a evalua respectarea legislației naționale și a standardelor internaționale, misiunea de monitorizare a alegerilor a NMO a dezlocat 10 echipe de observatori de scurtă durată care au monitorizat deschiderea secțiilor de votare, procesul de utilizare a buletinilor de vot, mediul din jurul secțiilor de votare, închiderea secțiilor de votare, numărarea voturilor, precum și transferul și întabularea acestora. A total number of 10 polling stations were observed during the opening. The voting procedures were observed in 114 polling stations and the counting of the votes in 10 additional polling stations. Astfel, având la bază aceste rapoarte, au putut fi delimitate anumite informații. Based on the reports and information received from the observers deployed countrywide on election day, the preliminary assessment of NMO is that the polling on 30 October 2016 was conducted orderly and in a transparent manner. Astfel, având la bază aceste rapoarte, în ziua alegerilor în diferite regiuni ale țării, a fost evaluat că procesul de votare din 30 octombrie 2016 a avut loc într-un mod transparent și ordonat, în general în conformitate cu standardele internaționale. And generally in compliance with international standards. Procedural irregularities observed in limited scope or isolated instances did not have negative impact on the election process, as they resulted from lack of clear instructions or negligent attitude of the members of the pressing electoral bureaus. Astfel s-a constatat că neregulile procedurale observate în cazurile izolate nu au avut un impact negativ asupra procesului electoral, așa cum acestea au avut loc din lipsa unor instrucțiuni clare sau din cauza unei atitudini neglijente a membrilor birourilor electorale ale secțiilor de votare. Okay, these were the preliminary conclusions of NMO. The press release is there and some copies of the report in English are ready. The state language version of the report will be ready this afternoon. We'll be happy to take your questions now. Acestea au fost concluziile preliminare ale raportului. Câteva copii ale raportului în limba engleză sunt prezentate. Mai jos, raportul în limba română va fi uploadat astăzi pe site-ul misiunii NEMO și dacă aveți careva întrebări, vă rugăm să le adresați.
monitoriza și al doilea scrutin? Will you monitor the second scrutiny, the second part of the elections? Yes, the mission stays. We are observing also the post-election development, the complaints and appeals, and also the second round of voting. Da, cu siguranță misiunea va rămâne să monitorizeze la fel și perioada de după alegeri, plângerile și contestațiile și întreg procesul din turul 2. Și numărul de observatori va fi ca și în cazul primului? Is the number of the observers that will stay the same number as in the first round? We still don't know. We will inform, but we hope that we will be able to observe the second round with the same amount of observers. Încă nu este clar care va fi numărul, dar sperăm să rămânem în aceeași componență. But the core team, The core team stays here. Of course, we are covering the election day and the period up to and after the election, after also the second round. Echipa de bază oricum rămâne până la finalul procesului și va monitoriza inclusiv perioada post-electorală. Am spus care au fost cele mai grave abate pe care, pentru că v-ați referit așa mai general, probleme tehnice, dar care ar fi cele mai grave abate pe care le-ați detectat în statul în țării? Which were the highest violations that you've seen within the election process until now? On election day, it was mostly procedural irregularities, which we are mentioning were mostly like isolated cases, or there was a lack of procedural training and instructions for election commissions. For instance, sealing of the ballot boxes. Some of them were not properly sealed, or some of the boxes were unsealed and were inside the room. So we're also focusing on accessibility of polling stations for people with persons with disabilities, and in all polling stations this was provided, and even in cases when it was provided, it was not so user-friendly as we expected. So we hope to focus also on this issue for second round. După cum s-a menționat și mai devreme, încălcările țineau mai mult de cazuri concrete și printre acestea ar fi lipsa de acces la secțiile de votare pentru persoanele cu dizabilități. Spre exemplu, nu erau rampele de acces prezente și la fel ca și altă asistență nu era oferită. De asemenea, cutiile pentru buletinele de vot nu au fost sigilate în anumite cazuri și aceste de multe ori erau deținute pe prevaz sau pe podea necorespunzător regulamentului și instrucțiunilor CEC. So sometimes the security of vote was not respected because of the layout of the polling station and the secrecy of the vote, and but these were isolated cases and were more because of the negligence, not intentional cases. Totodată ar fi de spus că de multe ori și secretul votului nu era respectat, așa cum nu au fost amenajate cabinele de vot corespunzător. Însă, după cum și s-a menționat, acestea sunt doar cazuri concrete și țin mai mult de neglijență și nu este vorba despre o fraudare intenționată. Dar din partea concurențelor electorale ați observat careva abateri, gen agitație electorală sau afișe electorale în preajma secțiilor de votare? Have you seen any violations out of the candidates, as for example, advertising on the day of the campaign, or the intention to corrupt the voters? No, there were just minor issues with the campaign posters, like near the polling stations, but these were really isolated cases, and we haven't observed any attempts to influence the voters' choice by the candidates. Dintre cele observate de observatorii NEMU, nu au fost văzute încălcări foarte grave. Aceste încălcări țin de
deținerea unui post electoral într-o distanță mai mică de 100 de metri de la secția de vot, ceea ce tot reprezintă o încălcare, însă nu putem spune că este o încălcare foarte mare. Nu vorbim aici despre intenția de corupere a legăturilor. If I can add to this, Mr. Novotny was referring to election day. Well, if someone was present in our launching press conference, if you read the report, the mission of ENAMO did not have long-term observers. This is a small-scale mission. Aici ar fi de concretizat că domnul Novotny s-a referit doar la ziua alegerilor și este important de spus că misiunea nu a avut observatori pe termen lung. The focus of our work here is only the core team based in Chișinău, and the focus of our work has been conduct of election administration, especially the Central Election Commission, handling of complaints and appeals, so both at the election administration and at the courts, and the overall political campaign. Deci echipa de bază a misiunii s-a focusat mai mult pe desfășurarea alegerilor de către și monitorizarea pe timpul zilei alegerilor de către CEC și la fel plângerile și contestațiile care au fost depuse. Thus, the mission cannot comment on the electoral campaign because we did not have long-term observers on the field to properly monitor what happened with the electoral campaign. Din nou, din cauza că nu am avut observatori pe termen lung, noi nu am putut să efectuăm o analiză mai amplă referitor la încălcări mai grave care au putut avea loc în timpul campaniei în ziua alegerilor. And that's why the previous comment was referring only to election day, on which we had 10 teams or short-term observers on the field, as we said previously. Din acest considerent punctez că ceea ce s-a spus mai devreme se referă, toată informația se referă doar la ziua alegerilor, dată de 30 octombrie. Any more questions? Mai sunt întrebări? Well, thank you very much then. Mulțumim, vă dorim o zi bună. And hopefully we'll see you again after the second round for our statement for preliminary findings and conclusions for the second round of elections. Sperăm să vă revedem la a doua rundă a campaniei, când vom veni cu noi informații referitor la rapoartele noastre. Thank you. Mă scuzați, veți avea un raport final? Cu siguranță. Ne spuneți și data limită? We have a final report when it will be drafted. For this round is a preliminary statement. Then after the second round, we will have another preliminary statement after the second round, and the final report is usually done 1 or 2 months after, because we have to also observe the post-election development, complaints and appeals, and also including the recommendations for the future, how to improve the electoral process. Pentru această rundă electorală vom avea un raport preliminar, cel care a fost prezentat astăzi. Pentru a doua rundă, la fel, va fi prezentat un raport preliminar și, în final, aproximativ după 1 sau 2 luni de zile după alegeri, va fi prezentat raportul final, care trebuie să conțină informații referitoare la plângeri și contestații. El nu poate fi prezentat mai devreme, așa cum aceste informații vor fi obținute mai târziu. Mulțumim. Thank you.